Ne-am întors la Vorbește Lumea și ce am vorbit noi încă de la începutul emisiunii pe WhatsApp cu voi? Exact, despre despărțiri dureroase și acum a venit momentul cel mare să aflăm și cum ne vindecăm după o despărțire, pentru că l-avem lângă noi pe unul dintre invitații noștri preferați, Victor Toriani, care este psihoterapeut, psiholog clinician și psiholog organizațional. Doamne, deci, cum e titulatura asta? Ce frumos ai zis, sunt mândră de tine. Deci, există psiholog clinician și psiholog organizațional? Sigur, da. Psihologia clinică se ocupă cu partea asta de identificare a unor patologii. Psihologia organizațională se ocupă cu partea de diagnoză. Da. Organizațională, profesională, e în altă sferă. Deci ai văzut că eu uneori mă mai despart și de anumite litere din cuvinte. Acum, sincer, ce se întâmplă la nivel psihologic atunci când trecem printr-o despărțire? Păi, noi toți trecem prin despărțiri de-a lungul vieții. Tocmai ne-am despărțit de un an vechi și primim un an nou. Trecem prin aceste despărțiri pentru a lăsa loc energiilor noi, relațiilor noi. Noi în psihologie le numim dolii, așa le spunem noi. Da. Și ele presupun un travaliu de doliu. Uh-huh. Adică presupun o perioadă prin care omul să poată să-și a rămas bun, să se poată dezlega, desprinde psihologic, să poată să... De ceva, cineva. De o ființă. Sau de ce zic de o ființă? Pentru că poate fi, de exemplu, pierderea unui animăluț. Absolut. Este considerată tot doliu. Doliu înseamnă să pierd pe cineva printr-un divorț, printr-o despărțire, printr-o plecare din țară, prin plecarea din planul fizic, prin moarte. Deci avem toate variantele de pierdere sub umbrela asta a doliilor. Cu toate astea nu suntem niciodată pregătiți pentru aceste despărțiri și poate că ar fi interesant să aflăm că sunt niște etape ale vindecării. Ai putea să ne spui care sunt acestea? Există. Că poate dacă le-am cunoaște și am ști cumva ce urmează, asta ne-ar face să trecem mai ușor prin despărțire. Există niște etape ale despărțirii. Eu o să spun 4 etape, sunt mai multe clasificări. O să răspund pe cele 4 pe care eu le consider mai importante. În primul și primul rând, negarea. Nu-mi vine să cred că ne despărțim, că ai plecat, că nu mai ești aici, că... Bun, negarea. A doua este o etapă foarte interesantă. Cât ține negarea? Aproximativ. Depinde foarte mult. Multă lume întreabă cât ține oare această suferință a despărțirilor. Am citit studii care spun că 6 luni. Știți că depinde foarte mult. Nu, eu am înțeles că te să împarți timpul relației la 2 sau ceva. Da. Și asta este că jumătate din perioada relației înseamnă perioada de acceptare, de integrare a pierderii. Adică... Nu se poate aplica la toată lumea. Dacă stai 10 ani, poți 5 ani să suferi. Chiar mă uitam la un mesaj de pe WhatsApp de aici de la Lenuța, zice, ne-am despărțit în 1968 și până azi prietenul meu nu mi-a dat nicio explicație. Deci ea n-a depășit. E greu, clar. Greu, pentru că atunci când într-adevăr nu ai o explicație, neînțelegând, rămâne... Se prelungește. Pentru că practic tot timpul ai tendința să pui tu o explicație și neavând ceva concret, suferința se poate prelungi, pentru că e ca o zbatere în om. Revenind puțin la... Deci prima etapă este negarea. Apoi, și vreau pentru că mi-ați spus cât durează. Durează foarte mult în funcție de cât de implicat a fost omul. Dacă este un om care a stat într-o relație fuzionantă, deci de dependență, va dura mult mai mult de 6 luni. Dacă este un om care este deja deconectat de mult timp și de abia aștepta să scape de relație, deci practic avem diferiți timpi de a trăi această integrare a pierderii. Al doilea pas este negocierea. Negocierea e foarte interesantă ca pas, pentru că presupune, dacă n-aș fi făcut asta, nu se întâmpla asta. Dacă aș fi insistat mai mult pe palierul ăsta, sigur nu s-ar fi ajuns aici. Dacă... Începi să te simți vinovat, să-l faci vinovat și așa mai departe. Aici este vinovăția. Aici foarte mulți oameni se pot bloca în vinovăție și pot spune în etapele astea, eu n-am făcut suficient, mai ales persoanele care sunt supraadaptate, dacă vă mai amintiți că vorbeam despre supraadaptați și rebeli. Rebelii în general spun, lasă frate, toată vina e a celuilalt. Supraadaptatul are tendința tot timpul să-și ia încărcătura. Lui. Exact. Eu am fost vinovat. Eu n-am făcut suficient. Și de obicei oamenii ăștia tergiversează, amână foarte mult o ieșire într-o relație sau stau mult în suferința asta, în zbaterea asta. Mamă, cât mi-ai explicat acum toată adolescența. Există. Faza asta de negociere este. Și mai ales vorbesc de oamenii care au tendința să facă lucruri pentru ceilalți, să
fii atenți la nevoile celorlalți și atunci se simt vinovați că au plecat, că n-au putut mai mult sau se gândesc că dacă ar fi făcut altfel, poate lucrurile nu ar fi ajuns aici. Okay. Al treilea pas, tristețea. Să știți că nu e o ordine neapărat matematică, pot fi combinații între ele. Dar vă dau o direcție pe care o dau în general studii, o parte din studii. Că, repet, psihologia e studiată din mai multe perspective. Al treilea e tristețea. Omul intră într-o stare de... pierde sensul, nu-și mai dă sens fără persoana cealaltă, nu-și mai găsește rostul fără persoana cealaltă, până regăsește, până se autoreglează, durează un timp, iar ultima fază înainte de acceptare, acceptarea ar fi a cincea, a patra este de obicei furia, apare o formă de furie, până la urmă, de ce? De ce să mă consider eu vinovat? Până la urmă am făcut tot ce am putut, toate lucrurile. Și atunci omul intră, furia asta te mobilizează cumva. Furia este o emoție a prezentului, tristețea este o emoție a trecutului, frica este o emoție a viitorului. Corect. Și furia te aduce în prezent. Furia, în general, vreau să o descarc acum, vreau acum să fac ceva, vreau acum să-ți spun, acum simt nevoia să acționez. Și, în general, când ajungem la furie, este un predecesor al acceptării. Am făcut ce am putut. Până la urmă, asta am putut noi doi. Uh-huh. Atâta s-a putut. Am văzut mai devreme, în conversația cu Cătălin, că ați discutat puțin despre copii și pierderea, sindromul cuibului gol, când copiii pleacă de acasă. E tot o formă de despărțire. Absolut. De asta se recomandă în toate relațiile și recomandăm întotdeauna să împingem copiii către marginea cuibului. Da. Asta înseamnă să stăm în spatele lor, să le asigurăm, da, partea asta de securizare, de încredere, dar în același timp să le dăm încrederea în ei, încât în momentul când i-am împins ei să poată zbura. Și astfel cei care au rămas în cuib să-și poată da un sens înapoi. Pentru că dacă părintele creează o fuziune și, de exemplu, investește copilul în rol de partener, în momentul în care copilul va pleca, e ca un divorț, este ca o destabilizare. Deci asta despre asta este un mesaj de pe WhatsApp. Cea mai grea despărțire a fost atunci când cele două fete ale mele s-au căsătorit, da, și au plecat la casele lor, deși e firesc și normal ca puiul să-și ia la un moment dat zborul. Da. Pentru o mamă este dureros pentru că simte, da, că nu mai are inima completă. Da. Este, de asta se recomandă și în relațiile parentale, ca și în relațiile de cuplu, să existe un timp împreună, dar un timp individual. În așa fel încât oamenii să regleze această distanță. Uh-huh. Nici să stăm în fuziune. Ce înseamnă dependența? Eu fără tine nu mă simt la fel de bine sau eu fără tine nu pot, nu-mi văd viața. Nu... Și atunci te țin legat. Dependența te leg. Dar e toxică. E un lucru rău. Dependența presupune niște costuri pe care le plătim toți. Dependența înseamnă că eu mă pierd undeva în tine. Uh-huh. Partea extremă este indiferența, ignoranța. Și cu tine și fără tine tot aia e. Sunt oameni care trăiesc așa. V-am spus de categoria aia în care eu ăsta sunt și nu mă schimb. Fie că sunt în relație, fie că nu, tot aia e. Uite ce se întâmplă. Unii oameni, după ce se despart, sunt foarte deschiși să plângă, să-și exteriorizeze emoțiile. Alții le țin în ei, nu plâng, nu arată nimic. Și sunt curios cum e mai bine, de fapt, care e pasul corect. Se recomandă în perioadele astea să nu ne ducem din nou pe extrem. Adică nici izolare și să nu vorbești cu nimeni nimic, nici să faci băi de mulțime. Există în literatura de specialitate o depresie numită smile depression, depresia zâmbitoare. Depresia asta zâmbitoare, depresia zâmbitoare. Da, depresia zâmbitoare este caracteristică oamenilor care încearcă să pareze foarte mult. Când au public, sunt zâmbitori, sunt binevoitori, sunt joviali, sunt foarte glumeți. În momentul când rămân singuri, ei se prăbușesc în propria tristețe. Uh-huh. De asta se recomandă psihologic să dăm un timp tristeții. Deci izolarea e bună într-un fel. Este bună, nu izolarea, timpul cu tine. Ce am trăit eu în relația cu tine? Ce am învățat eu din relația cu tine? Ce vreau să păstrez din relația asta? Ce nu vreau să mai repet în viitoarele relații? Adică timpul cu tine... De acord, numai că știi ce cred eu? Sunt foarte puțini cei care se despart și acceptă situația. Majoritatea, da, speră că lucrurile se vor schimba. Da. Adică cumva toată energia lor nu se duce către ce am învățat, de ce a fost bine, mă bucur că te-am întâlnit. Gândurile lor sunt spre vreau să mă ambiționez, vreau să-i arăt că eu sunt bine, firar să fie. Poate, știi, ne împăcăm? Absolut, poate ne împăcăm, mai ales cel rănit. Da. Cel rănit speră că se va împăca și atunci energia nu se duce către
Hai să vedem ce a fost bun. În primul rând există un sindrom al maimuțicii, îl numim noi. Maimuțica nu dă drumul la o creangă până nu se agață de alta. Unii oameni au acest sindrom. Nu ies dintr-o relație până nu se agață de altă relație. Deci își comută dependențele. 2. Persoana care inițiază într-o relație ieșirea, de obicei are sentimentul de vină, pentru că este cea care pune problema pe masă. Cealaltă persoană are două variante. Ori încearcă să o convingă să rămână, ori încearcă să intre pe luptă și să spună: o să te distrug, te fac praf, am să-ți demonstrez de ce să regreți. Ce e bine de făcut? Te abții sau spui tot ce simți? În momentul ăla se recomandă să mergem către un specialist. De asta recomandăm tot timpul să mergem către o persoană care poate evalua obiectiv relația. Ce e bine de făcut? Obiectiv. Asta facem noi, practic, terapeuții, da? Uh-huh. Și nu vorbesc numai de terapeuți, vorbesc despre toți oamenii care pot ajuta într-o evaluare obiectivă. Uh-huh. Că poate fi un terapeut, că poate fi un duhovnic, că poate fi un coach, că poate fi o persoană, dar trebuie să-și păstreze obiectivitatea. Uh-huh. Ce înseamnă asta? Nu trebuie să certăm cuplul, nu trebuie să salvăm cuplul, adică să facem lucrurile să în locul lor. Să fim imparțiali. Să fim neutri și să ajutăm oamenii să se ajute. Uh-huh. Adică să înțeleagă ce, unde anume au, să spunem, nu au greșit, unde au alunecat în niște comportamente disfuncționale și prin efort ce pot face să schimbe și să rămână împreună sau să strângă mâna. Victor, eu am rămas la sindromul maimuțicii. Da. Că ea se agață de o crenguță, da, și nu-i dă drumul până când nu prinde o altă crenguță. Exact. E valabil și pentru bărbați și pentru femei? Da. Este vorba de comportamentele dependente care se manifestă și la bărbați și la femei, adică nu plecăm dintr-o relație de dependență până nu ne agățăm de altă relație. Asta e una, dar cui pe cui se scoate? Asta. Adică noi vorbim de asta cu maimuța, am înțeles-o. Da. Că de fapt cel care se desparte și-a găsit pe altcineva. Da. Pe scurt. Bun. Dar cui pe cui se scoate atunci când sufăr că m-a părăsit? Încerc o relație cu altcineva ca să depășesc depresia? Asta. E tot din o vorbă din popor. Da. Recomandăm din nou timpul omului după relație. După o relație este bine ca omul să stea un pic, să cugete. Avem nevoie să cugetăm un pic la ce s-a întâmplat. Avem nevoie să vedem ce am învățat, ce pot schimba, cum mă simt eu acum, ce aș face altfel. Pentru că dacă nu avem timpul ăsta și sărim, mulți oameni vor să sară peste tristețe, vor să sară peste disconfortul. Normal, pentru că e extrem de dureros. Sigur, noi toți avem tendința asta să nu vrem să ieșim din zona de confort. Ce ajută în perioadele astea? În perioadele astea ajută foarte mult, odată, să vorbești, să poți comunica, să poți spune despre ce simți. Asta, repet, poate fi un specialist, poate fi un prieten, poate fi un om care să te ajute un pic să înțelegi ce poate ai tu de schimbat, ce lucruri nu sunt de apartenența ta, pentru că nu întotdeauna toate lucrurile dintr-o relație s-au întâmplat rău din pricina ta. Mm-hmm. Relația presupune un schimb. Sigur că da. Un schimb, e bidirecțional. Dar dacă tu simți că singurul om care înțelege tot ce a fost între voi este partenerul, da, îi dai, îi spui lui toate gândurile astea? Îl bombardezi cu mesaje? În momentul în care există o dependență, tendința este să faci lucrul ăsta, să te duci către persoana respectivă. Mulți oameni întreabă, de exemplu, dacă după relație este recomandat să rămânem prieteni. Este exact ce m-ai întrebat. Așa. Da? Super. Bun. Curios. Da. Aici lucrurile stau în felul următor. Dacă ei pot rămâne la nivel de prieteni, este în regulă. Cum știi asta? Adică, dacă eu spun: rămânem prieteni, dar eu întotdeauna urmăresc ori să ne împăcăm, ori să avem un act sexual, ori să te prind, să te leg, să te țin legat de mine, ca să nu te pot dezlega. Sau, de exemplu, cum ne dăm seama? Devin gelos dacă aflu că te vezi cu altcineva. Persoana cealaltă a început o altă relație. Și asta este valabilă, este o gelozie din prietenii. De exemplu, putem chiar în prietenii. Da. Când unul din gașca de prieteni, da, o persoană își face o altă relație, prietenii devin geloși pe partener. Mai vii, mă, la bere, acolo, nu mai ai timp de noi. Acolo începe să apară o problemă de dependență, pentru că în momentul ăla se creează un clan de prietenie în care prietenii își intră într-un fel de substitut partenerial unii cu ceilalți. Uh-huh. Noi, ca prieteni, trebuie să ne bucurăm când o persoană găsește o persoană și are nevoie de un timp să coacă
o relație. Pentru că, într-adevăr, se poate întâmpla că în momentul când o persoană intră într-o relație, să dea o pauză relațiilor cu prietenii. De ce? Așa, cam pentru așa e normal. Exact. Să coacă un pic relația și apoi, bineînțeles, se întoarce în grupul de prieteni. Iar prietenii trebuie să fie bucuroși. Dar dacă eu am o dependență, în momentul ăla simt gelozii. În momentul ăla eu nu mă bucur. Sau atac persoana. Vine partenerul, partenera persoanei care vine în grup, o atac. Foarte interesant. Am vorbit cu tine, Victor, zile întregi despre subiectele astea, dar sunt oameni care vor să afle mai multe și spune-le tu unde pot să găsească mai multe detalii. În pagina Asociației Române de Psihologie Toriani, chiar pe toriani.ro, vă așteptăm să vedeți ce lucruri mai organizăm și ce facem pe acolo. Super tare! Acolo. Mulțumim mult de tot! Ne-a plăcut foarte tare discuția, te mai așteptăm la noi. Să-ți faci timp să vii! Fac tot posibilul, vă mulțumesc și eu!